Salutare! Astăzi facem salată de varză, ideală pentru iarnă. Se poate servi ca și salată, dar se poate și găti. Haideți să vedem cum o facem și vizionare plăcută în continuare. Salutare, dragi prieteni, încă o dată și bine ați venit! Vreau să vă arăt cum pun salata de varză pentru iarnă, o bunătate, și putem să o servim ca și salată cu un pic de ulei și condimentele noastre preferate. Pe lângă o friptură este o bunătate, dar putem să folosim varza și la gătit, la o varză călită, la o varză la Cluj sau ce preparate mai vrem noi să gătim. Și avem nevoie de sare grungioasă, acea sare mare pentru murături. Eu am 10 kg de varză. Am avut norocul că am găsit în piață gata rasă și nu mai trebuia eu ca să o fac. Și acum o să o mutăm într-un vas mai mare ca să putem să o frământăm destul de bine. Nu vă speriați pentru că este mult acum, dar o să vedeți când o să terminăm de frământat pe ea, o să fie la jumate cantitatea de varză și la fiecare kilogram de varză punem câte o lingură de sare. Eu am pus 10 linguri de sare pentru că am avut 10 kg de varză. La fiecare kilogram de varză o lingură de sare și acum începem să o frământăm bine. Și trebuie să o frământăm atât de bine încât să lase multă zeamă. Vedeți că deja a început să lase zeamă, destul de multă. Și varza trebuie să fie acoperită de zeamă și avem nevoie de multă zeamă și să o frământăm foarte bine. Vedeți deja cât de multă zeamă a lăsat. Practic după 25 de minute aproape de frământat bine, a lăsat extrem de multă zeamă. Uitați cât de bine arată. Arată extraordinar de bine. Acum încercăm să o apăsăm în jos bine ca să fie toată varza jos și deasupra să fie apă. N-are voie să stea varza la suprafață. Vedeți, o apăsăm așa în jos ca să stea varza jos și toată zeama la suprafață. După ce am apăsat-o bine, o lăsăm până a doua zi. A doua zi, ia uitați cât de bine arată varza noastră, arată super bine. Acum o mai frământăm o dată bine și după aceea ne pregătim ca să o punem în borcane. Eu mi-am pregătit și borcanele, am două borcane mari de 2 kg și două mai micuțe. Acum încercăm să facem, să o punem în borcan, dar fără zeamă, o strângem un pic în mână ca să iasă zeama și o punem în borcan. Când avem o cantitate de varză în borcan, atunci apăsăm varza în borcan ca să fie foarte bine apăsată, ca să nu fie deloc bule de aer sau goluri în borcan. Vedeți, o apăsăm cât de bine putem noi să o apăsăm în borcan, exact cum fac și eu acum. Și așa procedăm până se umple borcanul. La sfârșit mai apăsăm o dată ca varza trebuie să stea jos și nu are voie să fie varză la suprafață. Trebuie să fie varza tot timpul în zeamă, că dacă e la suprafață atunci se strică varza. Și acum o să completăm cu zeama care a rămas. Vedeți cât de mult a rămas și o să punem cât mai plin ca să fie borcanul. Vedeți cum fac și eu aici, completăm toată. Am terminat cu pusul în borcane. Vedeți până unde am pus varză și cât este zeamă. Trebuie să lăsăm un spațiu pentru că varza o să mai fermenteze și am pus-o pe o tavă. Că varza fermentează, iasă afară zeama și atunci să nu avem neplăceri să ne curgă pe jos sau pe mobilă. Am pus-o pe o tavă cu o lingură de lemn. Timp de o săptămână o să o mai amestecăm, sau vedeți, băgați așa lingura de sus în jos. Timp de o săptămână, o dată pe zi facem acest lucru. Pentru că v-am zis, varza fermentează și trebuie să se mureze. Dacă nu vreți ca să o scoateți din borcan, să o frământați și iară să o puneți în borcan, puteți să faceți așa. Și după ce am făcut acest lucru, punem capacele pe borcane, dar fără să le
înfiletăm, doar le punem ca să stea deasupra, să nu intre murdărie sau ceva. Și le lăsăm așa la un loc mai călduros. Eu o să le țin în bucătărie sub supraveghere timp de o săptămână, o dată pe zi, ori punem lingura înăuntru ca să facem acel aer ca să intre înăuntru și să fermenteze varza, sau o scoatem din borcan și o amestecăm. Timp de o săptămână facem acest lucru. După o săptămână putem să înfiletăm bine capacele și putem să le punem în cămară, dar ideal este să le mai ținem o săptămână, două, undeva sub supraveghere, ca să vedem dacă în cască mai fermentează varza sau nu, dacă mai iasă zeamă sau nu. Dacă varza s-a oprit din fermentat și este bună, o să vă dați seama, pentru că nu o să mai fac acele bule în borcan, nu o să mai iese zeamă afară și nu o să mai fie spumă deasupra și puteți să o gustați când este murată. Atunci este ideală de consumat sau de gătit sau de pus în cămară. Eu n-am pus condimente, am lăsat așa simplă, pentru că este foarte bună să o și gătim, să o facem diferite preparate din ea. Sper că v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să-mi dați un like, să-mi lăsați un comentariu și să-mi spuneți cum faceți și voi salata de varză pentru iarnă. Eu vă salut, vă pup, numai bine, ceau ceau!